Bună, dragilor, aceasta este etalarea pentru voi, pentru cei care ați ales numărul 1. Ce trebuie să auziți în momentul acesta? Să vedem. Avem aici chakra inimii. Ok. Avem compasiune și înăuntru, insight, înțelegere, trezire, ce nu, conștientizare, avem și ghidare la baza pachetului, suport, sprijin, direcție, avem și iubire, avem și chakra inimii aici și semne, simboluri poate. Ok, ghidare. Probabil că în momentul acesta simțiți nevoia de ghidare sau ar trebui să fiți mai atenți la semnele pe care corpul vostru, pe care inima voastră, în mod special pentru că avem aici chakra inimii, vi le transmite. Ce vă transmite inima, ce simțiți și probabil că în momentul acesta trebuie să mergeți pe această cale, pe calea asta a inimii și să vă conectați așa cu interiorul vostru, pentru că tot avem aici înăuntru insight, înăuntru al treilea ochi avem aici, este așa în poză prezent, înțelegere, conștientizare, avem și evaluarea de sine și trezire spirituală. Frumos! 3 cărți destul de frumoase, interesante și chakra inimii, mult verde aici. Avem și o floare, poate vă simțiți așa conectați cu natura sau ar trebui să vă conectați mai mult cu natura, cu cei în jurul vostru, să apreciați mai mult, să vă ridicați așa vibrația prin muzică, mergând prin parc, de ce nu? Avem un cavaler de monede aici. Ok. Baza pachetului avem Regina de bâte. Sunt și cărți întoarse în acest pachet. Le-am lăsat așa ca să primeți mai multe informații. Deci dacă e Regina de bâte întoarsă, da? E așa ar fi fost normal, să fi fost în picioare, dar este invers. Poate că avem și un 6 de monede aici, așa invers. Poate că trebuie să să mergeți mai mult pe partea asta, pe calea asta de pasiune, pe ceea ce simțiți să faceți, pe impulsuri, pe partea asta cu inima, ce simțiți să vă transmită inima să faceți. Era și o floare a soarelui acolo în poză, deci din nou ideea asta de plante, de flori, de așa. Avem 5 de cupe la chakra inimii și diavolul care este întors. Ok, la compasiune. Frumos! Deci trebuie să mergeți pe partea asta de compasiune, sau sunteți deja pe această cale, pentru că au aplicat cărți foarte frumoase, pe empatie, pe acceptare, și asta o să vă ajute să vă și eliberați, poate de niște regrete, cu 5 de cupe, poate niște regrete în ceea ce privește acest cavaler de monede sau, dacă nu este vorba despre cineva anume, poate să fie vorba despre voi, despre interiorul vostru, pentru că a picat la insight acest cavaler de monede, poate că voi sunteți această persoană, acest războinic așa loial, fidel, o persoană care are un pas mai lent, nu se grăbește, știe ce are de făcut, este un prieten loial. Din nou, dacă nu este vorba despre voi, poate să fie vorba despre o persoană din exteriorul vostru. Și cu 5 de cupe să treceți peste aceste dezamăgiri care v-au afectat într-un fel chakra inimii. Încercați să vă vindecați prin compasiune, mai ales că avem diavolul invers, adică nu sunt lucruri materiale la mijloc, nu este vorba despre ceva material, din contră este ceva despre chakra inimii, despre partea asta sentimentală, despre emoții, trăiri, da? Lucruri firești până la urmă. Și, într-adevăr, să mergeți pe partea asta de compasiune, de înțelegere, de empatie, de acceptare, blândețe,
în momentul acesta, oferiți blândețe în momentul acesta. Sau o situație din viața voastră se va îmbunătăți dacă oferiți acceptare, empatie, dacă aveți grijă, cum este și această floare și plantele în general, dacă avem grijă de ele, cresc frumos. Așa și voi. Trebuie să aveți grijă de voi și de interiorul vostru în momentul acesta. Pentru că a fost ceva, poate, din trecutul vostru care a cauzat o pierdere într-un fel sau altul. Și trebuie să vă vindecați inima. Așa simt. Ok, cavalerul de monede, să vedem așa o clarificare și pentru aceste cărți. Ok, avem spânzuratul la baza pachetului. Regele de săbii și spânzuratul. Spânzuratul este ceva care se detașează. Învățați să vă detașați. Să meditați, da? Deci este într-o stare de meditație. Acum observ, este într-o poziție de meditare. Poate că trebuie să meditați în această perioadă mai mult, să vă conectați cu chakra inimii. Avem 9 de săbii, ok. 10 de băte și regele de monede. Ok, v-ați făcut poate prea multe griji în privința unui lucru. Poate că este vorba și de ceva material aici, pentru că avem totuși monede. Sunt foarte multe responsabilități, sau v-ați simțit așa oarecum presat de foarte multe responsabilități, de zi cu zi, în viața de zi cu zi. Și acel cavaler, nu știu de ce tu zici cavaler, dar e bine că avem și un cavaler oricum. Acest rege de monede care este darnic. E cineva darnic aici. Cineva vrea să vă ofere ceva, eu așa simt, compasiune. Cineva vrea să vă ofere compasiune. Cineva întoarce moneda. Mai ales că e diavolul invers. Este cineva darnic. Aici este cineva care nu are vicii, care nu are dependențe, care nu cunoaște limite în ceea ce privește bunătatea, că tot avem empatie, bunătate aici, blândețe, acceptare, grijă, da? Compasiune. Deci este cineva care oferă foarte mult din aceste lucruri. Poate că sunteți voi, poate că este altcineva. Eu simt că este totuși altcineva, iar voi sunteți acest cavaler de monede. Deci, fără griji că este o persoană care se aseamănă foarte mult cu voi. Ok. Și niște cărți pentru baza pachetului căsătorie. Ok. Avem provocare la 9 de săbii. Bani. La 10 de băte. Deci poate este o situație care vă afectează pe partea asta financiară și vă afectează inclusiv chakra inimii. Și avem tăcere. Iar de data asta simt că tăcerea este de bine aici, pentru că aveți nevoie de liniște. Să vă ordonați gândurile, să fiți doar voi cu voi, să vă conectați cu mașina chakra inimii, să vă ridicați vibrația într-un fel sau altul, pentru că avem aici chakra coroanei, da, e cea mai înaltă chakra. Chakra asta, din câte văd. Sau dacă nu este chakra celui de-al treilea ochi, dar în orice caz sunt cele mai înalte chakre. Deci să vă ridicați vibrația și puteți să faceți asta inclusiv prin muzică, prin curățare, din interior inclusiv, să vă debarasați de niște griji inutile, să vedeți viața ca pe o provocare. Provocarea aici poate aveți parte de multe provocări în viață, de foarte multe lucruri, dar voi aveți alt pas față de ceilalți și n-ar trebui să vă comparați poate cu ceilalți și astfel să vă neglijați și inima, să vă gândiți la ce n-a mers cu 5 de cupe în momentul acesta și cu 10 de bâte, că poate au fost prea multe lucruri care până la urmă au trecut cu 10 de bâte și avem și bani, poate are de face cu cariera, poate ați pierdut niște bani, poate ați pierdut ceva ce ține de partea asta financiară, poate, na. Și într-un fel va afecta și
partea asta sentimentală, dar avem compasiune, caring, faptul că este cineva căruia îi pasă de voi sau voi ar trebui să oferiți această empatie, blândețe, acceptare și acceptare, să înțelegeți că anumite lucruri se întâmplă cu motiv, să oferiți liniște atunci când trebuie, să nu aruncați cuvinte pe care să le regretați mai târziu sau cineva să nu facă chestia asta dacă face cineva acest lucru, voi să oferiți tăcere și pur și simplu să treceți peste compasiune, adică să plecați din locul respectiv. Nu înseamnă că, nu știu, trebuie să acceptați, nu la asta mă refer. Dar eu văd că este un rege aici de monede care ar putea să ofere foarte multe lucruri, care nu este deloc egoist, poate că aveți de-a face cu această persoană, poate că voi sunteți chiar această persoană și puteți și aveți mari șanse să ajungeți la acest rege de monede prin compasiune și prin a oferi empatie și prin blândețea voastră care va fi recunoscută într-un fel sau altul. Ca zodii ce mi se în evidență zodii de pământ, avem Capricorn, Taur, Fecioară, Vărsător, Pești, Leu și cam atât. Astea sunt zodiile ce mi se în evidență și da, Pești și Rac. Și Rac, da, pentru că avem și chakra inimii. Cărți foarte interesante. Încercați să vedeți și poate unde ați greșit voi și înțelegere și avem aici evaluarea asta de sine, self-evaluation. Deci să vă evaluați inclusiv și pe voi și vă. Prin această stare de a medita. Poate trebuie să meditați mai mult. De aceea apare și tăcerea aici. Când meditezi trebuie să fii liniștit, trebuie să fii doar tu și cu tine, cu interiorul tău, da? Deci privește în interiorul tău. Pentru că ceea ce e în interiorul tău se va reflecta și în exteriorul tău. Și e foarte important acest lucru. Ne construim singur realitatea, chiar dacă nu pare așa. Cam atât pentru tine numărul 1. Îți mulțumesc că te-ai uitat. Ne revedem data viitoare. Pa! Bună, numărul 2. Aceasta este setelarea pentru tine. Să vedem ce trebuie să știi în momentul acesta. Două cărți. Ok, și mai aleg una. Acesta. La baza pachetului avem casă, home, siguranță, căldură, cămin. Ok, spațiul tău este foarte important. Avem aici copilul interior, pardon. Avem jucăușenie, inocență, lumină, ideea asta de a te juca, de a fi fericit, de a fi deschis. Avem sunet, muzică, ritm, avem și tăcere, liniște, da? Și avem chakra solară, plexul solar. Ok. Mă duce cu gândul la faptul că trebuie să faci mai multe sau mai mult din ceea ce îți face plăcere. Mai ales cu acest copil interior, inner child. Încearcă să te conectezi la copilul tău interior, la ceea ce îți face plăcere. Ce îți făcea plăcere când erai mai mic, nu știu. Poate niște pasiuni mai vechi, niște hobby-uri mai vechi. Încearcă să faci mai mult din acele lucruri, mai multe. Avem aici și 33, poate că este un număr important pentru tine. Este un număr maestru, mă duce cu gândul la ideea că dacă faci acest lucru sau dacă faci lucrurile care te fac să te simți bine pe interior, în interiorul tău, te simți mai bine făcând anumite lucruri, atunci ești pe calea cea bună. Vei fi pe calea cea bună. Poate că este și un hobby mai vechi. Poate că chiar trebuie să cânți la vioară sau la violoncel, dacă nu mă așa, sau cum se numește acel instrument, că am uitat. Instrumentul de aici.
dar pe acolo, în orice caz. De la un instrument cu corzi. De ce nu? Ok, să vedem niște cărți de tarot. Dar aici e vorba despre bucurie. Mai ales că avem și această chakra solară, da? Soare, foc, pasiune, fericire. Poți să porți mai mult haine care sunt mai colorate, mai vii, galben sau portocaliu în mod special, ca să îți ridici această vibrație. Ok, la baza pachetului avem un 3 de cupe care vorbește despre ceea ce ziceam așa din aur, despre fericire, bucurie, despre a sărbători. Încearcă să te bucuri mai mult cu prietenii tăi, poate cu partenerul de viață, partenera de viață. În prințul de cupe este o personalitate romantică. Avem aici un rege de cupe, avem și un 7 de bâte și un 6 de monede. Cu rege de cupe, 7 de bâte. Ok, poate să fie vorba și despre niște obstacole pe care le-ai întâmpinat. Un rege de cupe poate să fie vorba și despre un părinte. Poate că sunt niște obstacole pe care le-ai avut încă de când erai copil, poate cu un părinte. Poate că ar trebui să îngropi așa secura războiului. Aici nu simt, cu toate că avem un 7 de bâte, nu simt că trebuie să te lupți. Nu asta este calea. Aici simt că trebuie să te distrezi. Să te bucuri de viață, să te bucuri, să oferi 6 de monede, să găsești un echilibru. Și avem un 6 și aici 33. 3 plus 3 ar fi 6, da? Deci are legătură. Mă duce cu gândul la acest 6 de monede care vorbește despre pace. Poate că trebuie să faci pace cu cineva. Să creezi o punte de legătură între tine și acest rege de cupe, care nu este o persoană rea, da? Aici mă refer la cineva care poate chiar nu ți-a greșit așa mult. La masa pachetului avem regele de cupe, dar e invers. Ok. Poate că este cineva care își ține așa în frâu această inocență, libertate, această fericire. Poate că este cineva care vrea să se distreze sau să se bucure de viață, așa cum poate o faci tu, însă nu poate, pentru că nu-și dă frâu liber sentimentelor. Avem aici spânzuratul, dar a fost așa. Fix invers. În normal era așa. Dar este așa în picioare, cum ar veni pentru el. La regele de cupe. Din nou, ideea asta de cineva opune rezistență. Ok, 8 de monede la 7 de bâte. Și asul de săbii la 6 de monede, da. Deci poate e cineva care refuză să comunice. Ce-s rege de cupe? Refuză să comunice. Își reprimă așa copilul interior. Își dă la o parte fericirea, bucuria. E cineva aici din exterior. Poate că ești tu, dar eu simt că e cineva din exterior. Mai mult simt că vibrația ta este aici unde este muzica, unde este sunetul și că poate tu în momentul ăsta îți vezi așa oarecum liniștit de treaba ta, de ceea ce îți place să faci. E ceva așa care te preocupă foarte mult la locul de muncă. Regele ăsta de cupe este foarte rigid. Deși are un copil interior, toți avem un copil interior care are nevoie de atenția noastră și acest personaj își reprimă așa aceste bucurii, pur și simplu. Pentru că avem spânzuratul și este invers. Cineva care nu vrea să vadă anumite lucruri dintr-o altă perspectivă, cineva care e rigid, cineva care opune rezistență, eu așa simt, această energie, mai ales că aveam și regele de cupe invers, deci ar avea sens. Cineva nu își dă frâu emoțiilor, nu se cunoaște pe sine din punct de vedere emoțional, dar există, cum aș zis, o punte de legătură. Ar trebui să existe o punte de legătură și puntea de legătură este comunicarea. Comunicarea deschisă, frumoasă, prin râsete, prin fericire. Aici cuvântul la tine de bază este fericire. Bucură-te mai mult, joacă-te mai mult, râzi mai mult. Prin muzică, prin dans, prin voie bună, prin a ieși afară, prin a te bucura de lucrurile mici. Ar fi
primii pași. Și poate că ai învățat și această persoană din jurul tău să facă același lucru. Să-ți urmeze exemplu. Cum am și zis, eu simt că este cineva din exterior. Avem aici muncă la baza pachetului, muncă. Poate că ai de-a face cu o persoană rigidă la muncă, solitudine, fix la regele de cupe și la spânsuratul invers. E cineva care vrea să fie singur, lăsat în pace. Avem naștere, dar pe tine te preocupă construirea sau a face altceva diferit. Și pace, da? Exact la ce ziceam aici, cu 6 de monede, asul de săbi întors și a picat pace. Deci fă pace cu această persoană. Poate este o persoană diferită din viața ta, poate că n-ai de-a face prea mult cu ea, dar trebuie să găsești o punte de legătură. E cineva din jurul tău. Poate că este un părinte pentru că a picat aceste rege de monede fix la copilul interior, iar acest rege de monede poate să fie și un tată. Deci, poate că este vorba despre un părinte care poate te-a neglijat pe tine în trecut, când erai copil. Și ai creat așa niște obstacole sau între voi s-au creat niște, nu știu cum să le numesc, niște divergențe și te-a făcut așa să te retragi în munca ta, să te retragi în mediul tău, că tot aveam la... Foarte interesant. Am și uitat că am avut la pachet aici, la baza pachetului, am avut casă, cămin. Și avem și copilul interior, avem și un tată aici, avem și cămin, casă, avem și o naștere. Deci ar avea sens că este vorba despre o familie. O familie care poate n-a fost atât de închegată. Sau poate că tu ar trebui să te conectezi sau să te apropii mai mult de copilul tău. Că sunt și oameni care au copii aici, care au copii și este și normal, au familie și așa mai departe, deci poate rezonează cu cineva. În orice caz, o relație trebuie adusă la pace. O relație importantă din viața ta necesită și muncă și fericire, eliberare. Comunicarea e cheia aici. Comunicarea și ajutorul. 6 de monede. Cineva vrea să-ți ofere ajutorul sau tu ar trebui să oferi ajutorul unei persoane care poate că arată că nu are nevoie, dar în sinea ei are nevoie. Este cineva care este mai mult singur, poate cineva plecat, cineva care pleacă mai des. Ca zodii mi ies în evidență avem pești, rac, scorpion, în mod special scorpion. Avem Fecioară, Taur, Gemeni, Balanță, Vărsător și Săgetător. Cam astea sunt zodiile, dar și Berbec. Astea sunt zodiile ce mi ies în evidență pentru tine. Este vorba și despre un nou început cu cineva. Naștere, un nou început cu cineva. Iar de data asta va fi diferit. Relația voastră va fi diferită și dacă se va baza pe ceva, ar trebui să se bazeze pe această pace, această liniște. Cum am și zis, asta este calea. Cam atât pentru tine, numărul 2. Îți mulțumesc că te-ai uitat. Ne revedem data viitoare. Pa! Bună, numărul 3. Aceasta este talarea pentru tine. Ce trebuie să știi în acest moment? Să vedem ce cărți de oracol avem pentru tine. Așa, așa și așa. Ok, la baza pachetului chakra celui de-al 3-lea ochi. Și chakra de bază, ce e interesant. E așa o complexitate la tine. Avem casă aici, avem familie și avem dorință. Will. Voință. Ok. Eu văd așa o continuitate. Foarte interesant. Cineva care a crescut, s-a făcut mare și acum pleacă pe cont propriu, iese pe cont propriu în viața lui și își duce mai departe drumul. Este cineva care a crescut, care s-a maturizat, a crescut în sânul familiei,
ceva la început și după a ajuns așa la maturitate. Avem și un 30 aici, deci de la 2-4 am ajuns la 30 și este clar o realizare. Deci un progres, ești foarte departe. Ai ajuns foarte departe în momentul acesta în viața ta. Avem expresie, control de sine, direcție, dorință, voință, am și zis. Ok, să vedem mai multe. Deci îți dorești foarte multe lucruri, chiar dacă e aici o broască țestoasă, da? Dar uite cât drum a parcurs de unde vine și până unde ai ajuns, e așa în deșert. Poate că este o perioadă mai grea pentru tine, o perioadă mai dificilă în momentul acesta. Avem și chakra comunicării aici, dorința. Avem expresie, expresivitate, de ce nu? A te exprima. Îți dorești să te exprimi liber, vrei să fii pe cont propriu, așa simt. Și ești. Ești pe cont propriu. Judecata. 6 de cupe. Avem regele de cupe. Wow, da, de ce unele chestii se cam repetă așa? Observ. Cavalerul de bâte și 7 de bâte. Da, aici e cineva care vrea să plece. Care vrea să iasă, care vrea să evadeze, care vrea să fie pe cont propriu, e cineva care își dorește o bătălie așa, vrea să scape, să se descurce singur pe propriile sale picioare. Tu ești această persoană, deci tu ești această persoană care vrea să se elibereze cu judecata de cămin, de ceva vechi, de ceva comun. Nu-ți place. Nu-ți place deloc. Ce este comun nu te atrage absolut deloc. Îndrăgostiții. Poate vrei să-ți faci viața, să-ți faci, nu știu, să încerci din nou, să încerci altceva și nu te interesează cât de mult mergi, până unde te duci. Fiind aici vorba despre deșert, adică nu oricine ajunge acolo. Și nu este nimeni. Nu mai este nimeni aici, numai tu ești. Avem prințesa de cupe, regele de cupe, turnul, wow, cavalerul de bâte și lumea. Vrei să vezi lumea. Vrei să experimentezi, vrei să ieși afară, vrei să te, cum aș zice, să te debarasezi de ceva vechi, poate de căminul, de ceva obișnuit, de familie. Avem aici unde este familia, comunitatea, tribu, cultura, locul din care aparții, din care provii. Avem turnul. Deci ceva se destabilizează la capitolul familie. Tu ești acest cavaler de bâte, așa simt. Și acest 7 de bâte, tu vrei să pleci de acolo, vrei să începi ceva nou, să începi o viață nouă, poate ceva de la zero și ești pe calea cea bună pentru că avem lumea, ceva pornește de la zero, ceva se termină, un ciclu, ceva, un capitol important, destul de mare, deci poate are de face cu familia, cu locul în care te-ai născut, cu acest rege de cupe, poate că ți-a fost greu să te eliberezi de acest personaj. Te leagă foarte multe de cămin, poate chiar o soră, un frate, o soră mult special cu prințesă de cupe aici. Turnul, ceva se distruge. La capitolul cămin, familie. Și acesta aici, microcosmos, poate îți dorești ceva al tău, da? Ceva microcosmos, ceva al tău, micro, din interiorul tău. Vrei să manifesti ceva putere, vrei să manifesti ceva din interiorul tău către exterior. Poate vrei să-ți faci casa ta, să ai casa ta. Avem longevitate, fix aici unde este casa, deci ceva de lungă durată, poate ai stat foarte mult timp în sânul familiei și nu mai vrei acest lucru. Cum am și zis, două persoane aici la cămin, avem o persoană masculină și una feminină, o persoană mai în vârstă și una mai tânără. Avem distrugere, wow, la turnul, deci fix unde este turnul avem și distrugere și un cavaler de bâte, adică nu oricine distruge aici, este fix acest cavaler de bâte, fix cineva tânăr
în plină putere și avem victorie. 7 de bâte și lumea, dar și victorie. Clar, reușești să faci ceea ce ți-ai propus. Deci în momentul ăsta trebuie să știi faptul că reușești ceea ce ți-ai propus. Că ajungi și că o să fii victorios. Avem așa un 7 și aici ar fi un 8 dacă am adunat. Deci ești pe drumul cel bun, reușești să ajungi departe, chiar ai ajuns departe oricum și destul de repede, adică ai mers ceva și ai ajuns acolo unde poate nu mulți ajung. Direcție. Poate că încă ai nevoie așa de direcție, sau nu. Dar e un cavaler de bâte care se împarte în prea multe lucruri deodată, deci poate că ai avea nevoie de direcție să știi exact ceea ce ai de făcut în viață și încotro te îndrepți. Dar eu simt că tu ai distrus ceva ce are de-a face cu familia. Poate ai distrus, în ghilimele distrus, ai încheiat niște relații cu niște persoane din familia ta, ai încercat să nu te mai identifici cu ei sau să, nu știu, casa ta, poate căminul, ți-ai dorit altceva și acum îți creezi tu pe picioarele tale acel ceva. Ca zodici îmi ies în evidență Rac, Pești, Scorpion, Berbec, Săgetător, Leu. Și cam atât, astea sunt zodiile pentru tine. Deci longevitate, distrugere și victorie. Ceva care a ținut foarte mult timp. Din nou o țestoasă, wow! Acum observ o țestoasă avem aici. O țestoasă și aici avem din nou o țestoasă, deci ceva care a mers greoi, care a ținut foarte mult timp, care, nu știu, părea că nu mai trece odată. Poate că acum treci prin chestia asta, în această etapă. Simți așa că nu mai trece această perioadă până când, nu știu, pleci din casa părinților, îți construiești tu drumul tău și așa mai departe, dar vei ajunge acolo, sau cel puțin, sau ești în momentul acesta acolo și ești foarte grăbit. Deci e cineva aici foarte grăbit. E puțin cam ironic că avem o țestoasă și țestoasele nu se prea grăbesc de fel, dar avem și un tigru. Un tigru și aici avem un păun. Deci, interesant. Multe animăluțe, simboluri, poate că sunt importante pentru tine. Avem și un cal, avem și un leu aici, avem și un taur, cred. În orice caz și niște păsări, deci sunt multe animale pentru tine în detalarea asta, ceea ce, uite și aici un nevăstuică sau ce este, că nu știu exact. Și niște ouă de pasăre, deci clar, e așa, ideea asta de ecosistem, de ciclu, avem și lumea, de karmă, de viață, ciclu vieții e aici, la tine cel puțin. Avem un 30 și un număr fix, deci ideea asta de complet, de firesc, de natural, da? E natura aici, e în normalul naturii, ca să zic așa, nu știu cum să o zic altfel. Adică ce se întâmplă la tine este ceva firesc, este ceva normal, ceva care se leagă. Deci treci prin prin ceea ce trebuia să treci. Faptul că te-ai debarasat de niște lucruri din familie, de ceva vechi, de niște persoane, de niște relații, ceva care a ținut foarte mult și acum vrei ceva nou, e complet normal și firesc și cu distrugere la fel, faptul că poate nu era ceva stabil, nu era ceva de lungă durată, mă rog, pentru tine, în viziunea ta pe viitor, și asta te-a făcut să mergi mai departe, să-ți construiești propriul drum, să mergi așa atât de mult sau continui să mergi, adică încă n-ai ajuns la destinație, așa simt, dar ai voință, ești foarte dornic să te lupți, să ajungi așa, să completezi ceva, vrei să-ți completezi ceva, să-ți îndeplinești o mare dorință, o mare vis, să vezi toată lumea, poate vrei să faci în conjurul lumii și aici acasă nu puteai să faci asta pentru că te ținea prea mult acasă, undeva obișnuit, unde nu erai tu neapărat. Și de aceea ai și victorie, adică clar este de bun augur, e de bine. Și cu judecata, și cu 6 de cupe, din nou ideea de familie, de copilărie, de trecut,
Vrei să îți începi viața așa cum îți dorești tu de data aceasta. Indiferent de orice și de orice ar spune ceilalți. Cam atât pentru tine numărul 3. Îți mulțumesc că te-ai uitat. Ne revedem data viitoare. Pa!